Ia să vedem cum zboară și pe partea asta. Fetele, începe să fie umbră. Aici s-au mai liniștit, dar încă mai zboară. Este ora 2:30. Așa. Iată. Fetele sunt la datorie. Iată ce. Ăștia sunt mai active acum la ora asta. Unii încă au probleme cu diarea din cauza că au stat prea mult în... Ia să vedem și aici. Așa. Ia uite. Se muncește din greu. Vedem. Ia uite. Aici e mai mult soare. Să vedem ce avem și aici. Aici, uite, s-a încintat mai tare. Ia uite ce aici. Ce se luptă fetele. Ia uite. Fac curățenie. Uite, cu polen. Văzut mai înainte una? Uite, se vede cu polen. Unde reușesc să mai găsească ghiocei, potbal. Uite, își fac curățenie. Să vedem și la cei din față, care probabil au ieșit primii. Da, se vede. Ia uite ce e aici. Se muncește din greu. Toată lumea la datorie. Ia uite. Și aici punem punct pentru data de 23 februarie 2017.